Bună ziua. Am luat numărul de telefon de pe internet. Sunteți domnul cu rinichiul? Da. Nici nu mă așteptam să mă sune cineva. Sunteți primul care a sunat. Nu faceți vreo glumă, nu? Nu. Dar ce ați pățit? De ce vreți să vindeți rinichiul? Păi, am datorii și fără întreținere. Ce să mai fac? Asta este. Trebuie să scăp de un rinic ca să pot să continui viața. Nu știu. Noastră, cu câți bani vreți să luați pe rinichi? La ce sumă v-ați gândit? Păi, nu știu. 10.000 de euro, de... Așa mă gândeam eu să cer. 10.000 de euro pe care dumneavoastră îi câștigați pe un rinichi se acoperă cu 1 litru de spermă. 1 litru de spermă? Dar de unde, cum să fac să scot? Vă dați seama, doar sunteți bărbați și dumneavoastră, 1 litru. E mult. E mult, dar în câteva luni se acoperă. Noi avem nevoie de spermă care se caută în Occident pentru diverse medicamente, produse cosmetice. Nu, dar vă dați seama, 1 litru e mult, nu știu cât e la un bărbat, cât este odată la un bărbat, dar e mult, domnule, 1 litru de spermă am de muncă. Parcă e mai simplu să scăp de o rinichi. Doar să fac o probă, să văd cât este odată, să văd dacă... Da, unde mă țineți undeva? Ce fac? Unde trebuie? Unde ar trebui să vină? E vorba de poate de o perioadă lungă. Da, este vorba și de o monitorizare, că noi o să vă facem și analizele. Noi avem sediu, deci Banca Română de Spermă s-a deschis la gară. Da, v-aș fi găsit loc la gară. Da, nu este în gară, este la un bloc, la etajul 8, la un bloc. Locuiți în București. Da, locuiesc în București de ceva timp. Am spus, poate merge aici mai bine, dar nu merge nici aici. Tot la fel. Eu nu-s deloc din București. Vă dați seama că totuși parcă aș încerca, că una e să dai ceva care oricum e, decât ceva care nu mai recuperezi. Odată ce l-ai dat. Cum naiba să fac? Cum? Vă dați seama, tot singur, fără așa nimic. Am mai văzut și eu pe la televizor, am văzut că aveau materialele, arătau, le dădeau, le... Păi avem reviste, avem filme, avem, de exemplu, de săptămâna viitoare avem contract și niște femei care pot veni să vă stimuleze. Sunteți căsătorit? Da, sunt căsătorit. Păi mai bine păi veniți de aici aici. vin toate problemele. De la căsătorie, vreau să mai vorbesc urât. Am înțeles. Păi veniți aici la noi, v-am spus că vi se asigură, dar să nu vă faceți iluzii că respectiva doamnă care vă stimulează este în spatele unui geam. În spatele unui geam? Da, deci nu veți avea contact fizic cu ea, pentru că sperma ne trebuie nouă, nu doamnei. Dar cum după un geam? Este un geam de sticlă, deci stă în spatele geamului, e dezbrăcată și vă stimulează, adică vă dă... Vorbește? Puteți vorbi cu ea, nu e nicio problemă. Aha. 1 kilogram de spermă în câteva luni se adună și v-am spus că este aceeași sumă ca la un rinic și e păcat să pierdeți rinicul de pomană. Facem un contract, păi trebuie după ce ați dat 1 kilogram de spermă, vă înregistrăm cu totul, cu acte, plătiți impozit. Să plătesc impozit? Păi noi, sumele astea, 10.000 de euro pe care vi dăm, suntem bancă de spermă, deci nu suntem buticul din colț, că și noi tot ce primim înregistrăm, deci. Și cum să fac, domnule, să mă duc la finanțe să-mi declar venitul că am fost donator de spermă? Dar mă mai vede cineva, un cunoscut ceva pe acolo. Suntem bancă de spermă serioasă. Dar altcumva nu se poate. Nu aveți chef să plătiți la suma asta? Păi, dar am muncit cu mine statul, stă cu mine statul 6 luni de zile, când n-aibă o să stau cu una care după pervaz măcar nu poate să fie cu mine, e după geam. Aha. Păi nu vă convine să dați, Păi n-aș mai vrea să mai plătesc impozit, că vă dați seama că oricum o să mai fie și că treaba aceasta știți cum e, că o partidă e cât 10 km de mers pe jos sau de alergat. Trebuie să fiu odihnit, mâncat bine, proteine, trebuie să fiu fresh, să pot dona cum trebuie. Dar aș mai vrea să mă plătesc și impozite, că la nimic era mai simplu, luam 10.000 de euro și gata, nu dădea la nimeni niciun impozit, nimic, vindeam pe la Unea sau la 1 și dădea banul cash și la revedere. O să vin la dumneavoastră, n-aveți vreo reclamă, vreun banner, ceva? Nu avem reclamă, vă dați seama că după aia ar veni tot felul de persoane neserioase și în general nu se știe. Noi lucrăm pe bază de recomandări, luăm de pe internet, mai aveam un domn care vrea să-și doneze un rinic și l-am convins și acum donează, e donator de spermă. Vreau să zic că domnul a terminat în 2 luni jumate. Deci în 2 luni jumate a dat 1 kilogram și 200 de mililitri. Da, ce era? Nu era român, era negru, ce era? Era
altă specie, 2 luni jumate. Nu, era un dom mai, recunosc, deci mai bine hrănit, mai gras, mai stătut, așa mai... Da, o să vin mâine la Gara de Nord, unde a spus, la Gara de Nord, uitați, care gară? Că-s multe gări în București. Gara de Nord, La Gara Basarab. La Gara Basarab, ia uite, se mă duce la Gara Nord, vă căutați acolo. Vă dau eu un telefon mâine. Așa, ar fi mai bine, poate mă aștepta totuși careva pe acolo, la Gara Basarab, nu știu prea bine zona, dar găsesc eu, nu? Da, și v-aș ruga să faceți un duș înainte, pentru că poate facem o donație de spermă. Facem analizele, că este foarte important pentru noi. Bine, și noi sunt la dumneavoastră. Încă ceva, întrebați când veniți acolo, întrebați de domnul doctor, Da. că nu m-am prezentat. Da. Daniel Buzdugan de la Radio 21, a fost o farsă. V-am întrebat dacă e o glumă, voi acum mă bateți loc de mine, mă țineți atâta și unde m-a auzit, cred că tot